Dimineața zilei de 19 noiembrie 1946. Bărbații și femeile din absolut toate clasele sociale sunt chemați să-și pună cuvântul. Alegerile s-au desfășurat într-o atmosferă de mare tensiune politică. Masele largi conduse de partid erau hotărâte să sfărâme definitiv reacțiunea. Cu fiecare ceas al acelei zile era tot mai evidentă victoria forțelor democrației. Și iată unul din momentele deschiderii urnelor. În comisii, mari emoții liberale, otrăvite așteptări maniste. Scuzați, e rândul soarelui. Pentru blocul partidelor democrate au fost date 79,84% din voturi. Peste 500.000 de cetățeni ai capitalei au sărbătorit într-un grandios meeting victoria forțelor democratice conduse de Partidul Comunist.